31 decembrie, e cald, 14 grade, albinele au ieșit la zbor de curățire, adică defechează în afara stupului. Aici pe adăpătorul ăsta vedem că sunt albinuțe. Dacă vin și adună apă, înseamnă că este puiet deja. Aici le-am pus drojdie de bere inactivată și lapte praf, dacă le trebuie, pentru sunt înlocuitor de polen. Nu au aceeași calitate ca și polenul, dar decât nimic e bine și așa. Ce vedem? Albinuțele au ieșit la zbor de curățire. Mișună peste tot. Și ce mai vedem? Că vin și aduc polen din natură. Asta este foarte bine. De pe ce găsesc acum polen? De pe ghiocei și de pe alun. Și cum vedem, acum stau aici în fața lor, de nu le place. Vedeți cum vin cu polen. Asta e foarte bine și nu au nevoie de înlocuitorul de polen pe care le-am pus acolo afară. Mai bine aduc ele din natură. Acum umplem celălalt adăpător care e în partea cealaltă. Mai avem un adăpător acolo. Nu se vede. Nici al doilea nu se văzut. Acolo este butoiul, ăla se umple cu apă și la fel e o scândură ca și aici, tăiat în zigzag, apa să curgă mai încet și cât mai multe albinuțe să ajungă la apă. Deci cam asta facem. În plus, fiind vremea așa caldă, putem deschide și luăm ramele goale, că albinele sunt împuținat. Normal, albinele bătrâne mor. Și dacă este vreo ramă goală, îl scoatem afară, le strâmtorâm, practic, pentru că săptămâna viitoare urmează să fie iar rece, -4, -7 grade noaptea. Și atunci albinele să stea cât mai înghesuite în ghem, să se încălzească cât mai bine și atunci și consumul lor este mai bine, mai mic. Îmi place că tot vin cu polen. Tot vin cu polen albinele. Care intră fără polen înseamnă că au adus apă numai. Momentan le trebuie apă și polen. Apa pentru a dilua mierea pe care o au în rame și polenul pentru pui, pentru albinele tinere. Albinele bătrâne nu pot consuma polenul, nu le pot digera. Nu pot digera polenul. Numai albinele tinere. Până în 19 zile. După aceea nici ele nu mai pot digera. Peste 21 de zile înseamnă, când lucrează, înseamnă deja albine lucrătoare care ies afară și adună. Cam atât deocamdată. Mâine ne vedem cu altă filmare. Sper. O zi bună!